mulți ani tuturor, un an mai bun, sănătate, realizări. Mulțumim la fel. Mulțumim. Facem prezența. Aculpe Mihai. Prezent. A Petroi Mihaela. Buzacu Florica. Sulai Daniel. Prezent. Comunistă Brâncușa. Prezent. Luță Bogdan. Prezent. Rati Mihiniță. Prezent. Luca Cristinel. Mătație Ilian. Prezent. Mărăscu Claudiu. Prezent. Pintilie Petru. Prezent. Păsturache Adrian. Prezent. Rogi Matei. Prezent. Cășinaru Adrian. Prezent. Răzvan. Doamna președintă. Pot să vă adresez și urări de un an bun, cu sănătate, realizări, împliniri și să aveți un an așa cum vă dorește dumneavoastră. Voi prezenta ordinea de zi. Pe ordinea de zi este un singur punct, și anume proiect de hotărâre privind schimbarea temporară a destinației spațiului în care va funcționa centrul de vaccinare împotriva COVID-19, situat în strada Piatra Corbului, numărul 13, parter bloc ANL oraș Picat, județul Neamț, pe perioada derulării campaniei de vaccinare. Cine este de acord cu ordinea de zi? Să punem la vot. Împotrivă, abține, unanimitate, ordinea de zi aprobată. Da. Înainte de a trece la discuții, cred că e nimerit să fac câteva precizări, da? Vis-a-vis de necesitatea emiterii acestei hotărâri de Consiliul Local. După cum vă este cunoscut, a fost adoptată prin hotărâre de guvern Strategia Națională de Vaccinare. Document în baza căruia există posibilitatea și în același timp obligativitatea ca la nivelul unor unități administrativ-teritoriale să se înființeze centre de vaccinare. Pentru orașul nostru, da? Prin hotărâre a Consiliului Județean pentru Situații de Urgență, s-a luat decizia înființării unui centru zonal de vaccinare. Asta însemnând că la centrul nostru de vaccinare sunt arondate și comunele din împrejurimile orașului Bicaz, respectiv Dămuc, Bicaz Chei, Bicaz Ardelean, Tașca, Tarcău și Hangu. Pentru ca centrul de vaccinare să poată funcționa, există obligativitatea ca să fie puse la dispoziție anumite spații și să fie respectate anumite circuite și proceduri, pentru că toate aceste aspecte vor fi cuprinse într-un document care se înaintează Direcției de Sănătate Publică Neamț pentru obținerea unui aviz de funcționare a acestui centru de vaccinare. Și, ca atare, pentru toată perioada cât funcționează acest centru zonal de vaccinare, respectivul spațiu trebuie să aibă destinație cu prestare de servicii medicale, respectiv prestare de servicii de vaccinare a populației din această zonă. Asta este motivația pentru care trebuie să emitem o hotărâre de Consiliu, da? Prin care să schimbă destinația respectivelor spații din Casa Căsătoriilor și ce mai era prevăzut acolo, în spațiu pentru desfășurarea activității de vaccinare a populației, perioada fiind pe tot spațiul de derulare a campaniei de vaccinare. Pe lângă faptul că avem această obligație, avem și obligația ca până vineri, da? Deci nu mâine, poimâine, centrul nostru zonal să fie deja funcțional. Da? Am fost convocați alaltăieri la prefectură și am primit această dispoziție și ca atare noi urmează ca după emiterea hotărârii de Consiliu Local să întocmim și documentația tehnică
da, care va însoți această hotărâre pe care o vom depune în cursul zilei de mâine, la primele ore, la DSP, urmând ca până spre sfârșitul zilei de joi să primim avizul de funcționare și de vineri să trecem la desfășurarea activității de vaccinare. Avem deja stabilit medicul coordonator al acestui centru de vaccinare, da? L-am găsit. Urmează să perfectăm documentele de angajare, pentru că în conformitate cu strategia națională de vaccinare, tot personalul care deservește astfel de centre este angajat de către unitățile administrativ-teritoriale, urmând ca volumul cheltuielilor care se realizează cu plata salariilor și a celorlalte drepturi pentru acest personal să fie probabil decontate de la bugetul Ministerul Sănătății sau de la bugetul național de stat. Acest spațiu urmează deci să ființeze, să funcționeze în spațiile de la parterul blocului ANL, respectiv două dintre birourile de acolo și sala de ședințe cu anexele pe care le are. Au fost achiziționate deja mijloacele fixe sau obiectele de inventar care trebuie să intre în dotarea acestui centru, respectiv frigider, calculatoare, imprimant. Urmează ca STS-ul să vină să monteze scannerul pentru scanarea cărților de identitate și, mă rog, materialele pentru curățenie, pentru dezinfecție, în așa fel încât totul să corespundă cerințelor impuse de către direcțiile de sănătate publică. Deci, asta este motivația pentru care am convocat această ședință extraordinară de îndată, pentru că timpul ne presează și momentul din care s-a luat această decizie este foarte scurt, până vineri. Știți că vineri, 15 ianuarie, a fost decretată ziua în care demarează procesul de vaccinare pentru etapa a doua, pentru categoriile de persoane care știți că sunt avute în vedere în această etapă. Atât. Deci, Am eu o întrebare, doamnă primar. Poftiți? Am eu o întrebare. În primul proiect, când ne-am consultat ieri, am crezut că e vorba doar de fosta sală de ședințe a Consiliului Local. Acum ne-a spus că vor fi și două birouri. Mai exact? Da, pentru că trebuie să existe o încăpere unde să funcționeze recepția. În acest spațiu, fiecare persoană care se prezintă pentru a primi vaccinul trebuie să completeze un chestionar vis-a-vis de anamneza, de evoluția stării lui de sănătate. Acolo va exista și un pat medical de consultații cu medic și asistent, da? Că funcție de ceea ce se consemnează în chestionar, medicul dispune dacă pacientul sau, mă rog, respectiva persoană merge mai departe în sala unde va primi vaccinul sau se întoarce acasă pentru o altă dată. Asta este unul dintre spațiile care se pun la dispoziție și sigur că acolo vor fi instalate și calculator, și imprimantă și tot acolo va fi și scannerul pentru cartea de identitate, pentru că avem și un responsabil care trebuie să vegheze ca datele personale a fiecărei persoane care se prezintă pentru vaccinare să intre în regimul național de vaccinare. Pentru că urmează la sfârșit, da, fiecare persoană care a fost vaccinată să primească un certificat care să ateste faptul că a fost vaccinată.
Iar cea de-a doua încăpere este cu destinație de vestiar pentru personalul medical. Pentru că personalul medical, în timp ce este în frontul de lucru, trebuie să aibă echipamentul care să îl protejeze de, mă rog, eventualele infectări. Respectiv, combinizon, mască și așa mai departe, care, sigur, trebuie, în momentul în care părăsește acest loc de muncă, trebuie să-l schimbe și să-și îmbrace, mă rog, ținuta cu care să se deplaseze către domiciliu. Din cele 3 birouri care există acum, în afară de sală, 2 a zis că două vor intra în acest centru de vaccinare. Da. Unul dintre ele era deja închiriat. Nu? Da. Și rămâne ca cel care era închiriat să aibă posibilitatea de a-și desfășura activitatea în continuare. Închiriat pentru biroul zonei din Motar. Deci activitatea respectivului birou se desfășoară în continuare. Deci în biroul de la asociația respectivă vor fi colocați toți cei care își mai desfășoară activitatea în clădire, ca să nu perturbăm activitățile de la publiserv, de la așa. Și atunci se eliberează biroul publiservului care se pune la dispoziția centrului de vaccinare și biroul celălalt. Da. Exceptând cheltuielile de personal de specialitate, care ne-a spus la început, restul cheltuielor de funcționare se iau din bugetul local? Deocamdată, da. Celelalte UAT-uri arondate nu participă cu ceva? Nu. Sperăm că vor fi decontate toate cheltuielile astea și din minister, nu? Da, ni s-a spus de către DSP că ieri a fost o încercare de trecere prin guvern. Ați văzut la nivel național, da, care a fost poziția Asociației Municipiilor din România. Probabil din cauza asta a întrebat și colegul meu. Da. Da, deci, mă iertați, deci toate aceste cheltuieli, da, toate vor fi incluse în bugetul orașului Bicas, da? Și în ceea ce privește dotările, da? Deci frigider, calculatoare, toate, ele se contabilizează într-un cont distinct, da? Pe urmă, materialele de întreținere, curățenie, materialele de igienizare a spațiilor, de dezinfecție și așa mai departe, plus cheltuielile cu munca vie, deci pentru plata salariilor la personalul medico-sanitar. Deci toate se contabilizează într-un cont distinct și există promisiuni că se vor face de conturi, da? Fie din bugetul Ministerului Sănătății, fie din bugetul național. Ieri trebuia în cadrul ședinței de guvern, da, să fie aprobată ordonanța de urgență care să limpezească toate aceste aspecte. Din păcate, Ministerul Sănătății s-a prezentat cu un proiect de ordonanță care nu prevedea clar aceste aspecte și ca atare au fost intervențiile care au fost deocamdată din partea Asociației Municipiilor din România și cu promisiunea că se va reface complet, da, proiectul de hotărâre de ordonanță și care va limpezi și va clarifica toate aceste aspecte. Deci, probabil, sau mai mult ca sigur, toate cheltuielile, sigur, care vor fi efectuate cu dotarea și funcționarea în continuare a acestor centre de vaccinare vor fi decontate. Solicit avizul pentru acest proiect din partea comisiei. Comisia de Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. De Finanțe. Aviz favorabil. Mai sunt discuții pe marginea acestui proiect? Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? În unanimitate, proiectul este aprobat.
ședința. Deci, trebuia neapărat să rezolvăm această problemă. Au fost multe discuții, dacă o să o desfășurăm